Bună ziua! În precedentul video am dat o explicație așa un pic mai tehnică despre teoria mea asupra cauzei parafiliei, adică atracției pentru același sex, care și ea, până la urmă, era o simplificare a teoriei mele, pe care am expus-o mult mai detaliat în cartea mea Dinamica psihologiei abisale. Ei bine, în video ăsta o să fac o simplificare, să zic așa, maximă a teoriei mele, respectiv avem bisexualitate în cazul în care pe linia transgenerațională de sex opus avem un hiperapetit libidinal. Asta duce la bisexualitate. Pe de altă parte, dacă pe linia transgenerațională de același sex avem aplatizare libidinală, rezultatul va fi fie parafilie totală, homosexualitate, fie transexualitate, care e o homosexualitate din asta mascată sub teoria schimbării corpului genital, organului genital. Și există trei situații de aplatizare libidinală. Eu am zis în video precedent doar două, respectiv tulburarea de personalitate de tip schizoid și o depresie mijlocie spre majoră. Astea au constantă lipsa apetitului sexual. Ei, și mai e o situație cu care am început eu la un moment dat seria asta de videouri, respectiv maternitatea la femei. În timpul maternității, apetitul sexual femeesc scade la maxim. Ei, numai bine cu ocazia asta să vă readuc aminte, în special pentru domni, să nu facă presiuni asupra soțiilor aflate în perioada maternității să aibă relații intime. Pentru că dacă rămân însărcinate în urma unui astfel de relații intime, atunci fetița e posibil să dezvolte un comportament lesbian în viitor. Pentru că libidoul ei vine mare parte de la tatăl hiperlibidinal, iar de la mama care are, în cazul de față, maternitate, să nu primească nimic în negocierea generală a libidoului. Desigur că nu e vorba doar de mama aici, e vorba și de bunică, e vorba și de străbunică. Și aici mai e de căutat să vedem cam care e situația de uneori străbunica, alteori bunica sau alteori mama are un cuvânt de spus în treaba asta. Și desigur se deschide aici pentru mine posibilitatea de a face un tabel a compatibilității libidinale între membrii cuplului, adică pe viitor să facem cumva să ne alegem partenerul în funcție de apetitul nostru libidinal și nu de alte lucruri, de, eu știu, modul cum ne potrivim în exterior, după statusul social fiecăruia. Nu, e mult mai important să fie un oarecare echilibru între apetitul sexual între partenerii cuplului, deși, într-adevăr, libidoul bărbatului trebuie să fie un pic mai puternic, ca așa e natural datorită funcției masculinității. Desigur, tabelul respectiv nu pot să-l fac acum, că am altceva de făcut, dar în câțiva ani cred că o să fac asta, dacă tot o să fie bine pentru mine. O zi faină vă doresc, la revedere!